De circa 3 ani, în spitalul din Mangalia funcționează o secție de oncologie, lucru necunoscut însă de mulți dintre locuitorii orașului, care și la ora actuală ale Constanța sau București, pentru a se trata. Oncologia din Mangalia are peste 700 de pacienți, ce beneficiază de condiții excelente de medicamentație consacrată la nivel internațional, precum și de scheme terapeutice de top. Considerăm că avem condiții din toate punctele de vedere bune pentru oameni. Pentru a îmbunătăți și mai mult actul medical, Spitalul Mangalia va achiziționa în primul trimestru al anului 2015 un modul care este absolut necesar pentru prepararea produselor utilizate în tratarea cancerului. Dotarea cu acest modul va ridica secția oncologie la standarde maximale, atât pentru medici și personalul auxiliar, dar și pentru pacienți. Modul care conține 2-3 lucruri importante pentru prepararea produsului este un modul în care se bagă mâine cu mănuși specifice pentru a nu se evapora conținutul în afară, se calculează cantitatea în funcție de greutatea pacientului, adică o unitate specifică oncologie și cu care, dacă o vom achiziționa, vom fi practic la un standard maximal de dotare pentru atât pentru personalul care practică actul medical, cât și pentru pacienți. Alte specializări care au lipsit ani de zile de la Mangalia, dar care acum se bucură de succes, sunt orele și oftalmologie, unde vor începe în scurt timp operațiile de cataractă, precum și alte intervenții, cum ar fi timpanoplastii, implant de cristalin și corectarea strabismului la copii. Pentru secția dermatovenerice a fost achiziționat un electrocauter, cu ajutorul căruia se pot face intervenții în cazuri tumorilor tegumentare, cum ar fi nervi, alunițe, tumorete. Sperăm că va fi un interes major pentru populație pentru a nu se deplasa în alte locuri private sau spitale publice, pe când aici ar putea face fără plată dacă sunt asigurați, iar dacă nu sunt asigurați, va fi o plată corespunzătoare ca să poată să o achite cei care sunt neasigurați. Oricine poate achita la sediul Administrației Finanțelor Publice din Mangalia costul asigurării medicale obligatorii, astfel că în loc să plătească la spital o intervenție minoră, ce costă de la 400 de lei în sus, cetățeanul neasigurat își poate achita asigurarea obligatorie cu aceeași sumă pe mai multe luni, beneficiind de servicii medicale gratuite.